хотелось бы открыть наш замечательный концерт нашими гостями из Румынии. Зачитаю немного об этом танцевальном ансамбле, извините, на румынском. Ansamblul artistic Jean Clar reprezintă Uniunea Democratică a Tatarilor Turco-Musulmani din România, filiala Taproisar. Ansamblul Jean Clar a luat ființă în anul 2016. Aceasta a remarcat prin eleganța și grația feților, dar și degajarea băieților. Figurile înglobate în dansuri și costumele purtate de către aceștia reprezintă comunitatea tatară de pe meleagurile dobrogene. De-a lungul anilor, membrii ansamblului Jean Clar au reprezentat comunitatea tatară, dar și România, atât în țară cât și în afară, Turcia și Bulgaria, la numeroase festivaluri culturale și sportive. Итак, встречаем ансамбль Jean Clar.